Reprezentanții Comitetului de Bazin Jiu Dunăre au vorbit despre măsurile care trebuie luate pentru a păstra Dunărea curată, dar și afluenții săi. Participarea Administrației Naționale a Apelor Române la campania Waterways lansată de către Comisia Europeană și preluată și la nivelul Dunării prezintă posibilități multiple de a privi apa altfel, încercând să transmită comunităților preocuparea noastră de a asigura securitatea apei și a lua măsuri de adaptare la noile schimbări climatice. Tema anului 2024 este să păstrăm Dunărea albastră pentru a îndemna pe toată lumea să ia în considerare protejarea acestei resurse. Dincolo de darurile pe care le primim de la fluviu, dincolo de ce am reușit să facem bine pe lângă fluviu, avem și unele încercări cărora trebuie să le facem față. Dunărea primește apa din atâtea alte râuri din țară și cred că cu toții avem în minte imagini cu apele pe care sunt adevărate insule plutitoare formate din deșeuri. La nivelul bazinului nostru lucrăm deja la multe proiecte care aduc beneficii mediului și vieții noastre. Foarte important este proiectul de împăduriri prin Planul Național de Redresare și Reziliență PNRR-ul. Știm că acolo unde este pădure, natura este sănătoasă, apa automat se întoarce la ea acasă. Dunărea este al doilea fluviu ca lungime din Europa după Volga, străbate cel mai mare număr de țări: Austria, Slovacia, Ungaria, Croația, Serbia, Bulgaria, România, Republica Moldova și Ucraina. Dunărea are o importanță deosebită pentru țările riverane, atât pentru navigație, producția de energie hidroelectrică sau piscicultură, cât și pentru furnizarea de apă pentru industrie, agricultură și populație. Dunărea deservește 80 de milioane de oameni din regiune și reprezintă un habitat pentru fauna acvatică și terestră.